Salut! Sunt Radu Vădan de la Lemnia Furniture de la Cluj. Sunt alături de noua mea colecție de mobilier din lemn masiv, făcută cu drag la Cluj. Pe partea de living avem o masă dreptunghiulară care se prezintă în variantă simplă sau extensibilă, 100% lemn masiv, finisată cu lacuri profesionale, fără mentenanță, nu trebuie întreținută, nu trebuie uleiată, nu se pătează, nu se deteriorează în timp. Alături de ea avem masa ovală, la fel, disponibilă în mai multe configurații, mai multe mărimi, multe variante de lemn, de finisaje. În setul de sufragerie, alături de cele două mese, bineînțeles, avem scaune, 100% lemn masiv sau combinație de lemn masiv și cu tapiserie din piele naturală. Pentru completarea spațiului de zi, o măsuță de cafea, construită la fel, cu mare grijă din lemn masiv, și comoda de sufragerie cu deschidere cu rulou, în mai multe variante de dimensiuni și de finisaje. Iar a doua parte a colecției noastre este pentru spațiu de noapte. Începe cu un pat, disponibil în 4 variante de dimensiuni, de la single la king. Are alături de el noptieră. Vor fi disponibile în aceeași colecție 2 comode și o măsuță de machiaj.